Iar practic el mai avea 5 frați, tot mai mari decât Constantin. Statul în care și-a petrecut Constantin copilăria și primii 10 ani de viață este practic în satul Carpatic din Gorj. Aici i-au impresionat rețina de copii, ceremonialul legat de naștere, nuntă, înmormântare. Când este mai măritor, este trimise familie cu turma de ori la poalele muntelui Carpați. Trage păstor a cunoscut, tactil și vizual, într-o scurtă de alertă a timpului, materializarea unei lumi naturale. Copilul Brâncuș s-a impregnat de atmosfera locurilor natale, de acel miro temporo pe care îl va purta în suflet în Odiseea care îl așteaptă. Aș dori foarte mult să fac trecerea către următorul subiect, și anume să-l rog pe Tudor să ne spună câteva cuvinte și, bineînțeles, să-i rog pe protagoniștii noștri în această seară, doamna și domnul Cristian, să ne spună câteva cuvinte despre cum au conceput această micromonografie, despre oamenii pe care i-au întâlnit și despre cum și-au pus ei amprenta pentru această carte. Tudor, te rog frumos. Bună seara, în primul rând. Bine ați venit! Mă bucur tare mult că a venit atât de multă lume. Este o onoare pentru noi să avem doamna ambasador cu noi. Mulțumesc! Mulțumesc tuturor prietenilor și văd multe fete cunoscute. Mă bucur că ați venit. Mă bucur foarte mult să văd foarte multe fete necunoscute și sper să avem ocazia să ne cunoaștem și să vorbim după discuția pe care o vom avea online. În primul rând, eu ca fiul lor, mi-am dorit foarte mult ca această lansare de carte să aibă loc, dar acest lucru n-ar fi fost posibil fără ajutorul lui Daria și a lui Carmen. Vă mulțumesc foarte mult, pentru că, practic, conceptul artistic este al lor. Ideea mea. Înainte, poate, de a le da pur și simplu cuvântul autorilor, vreau doar să vă spun câteva cuvinte despre Ana Trestieni, mama mea. Ea este, să spunem, autorul principal al cărții despre Brâncuș. Marea majoritatea a capitolelor le-a scris. Tatăl a scris doar câteva, însă sunt coautori. Ana Trestieni a scris în principal poezie. Deci, a fost printre apropiații lui Nikita Stănescu. Ați ascultat mai devreme o poezie în franceză, tradusă chiar de către mama mea, de Ana Trestieni, care se intitula Un alt Manole către o altă Ana. Acea poezie i-a fost dedicată, de fapt, de către Nikita, mamei mele. Și acest alt Manole era Nikita Stănescu. Și această altă Ana este nimeni alta decât Ana Trestieni, cea care va fi cu noi în seara asta, prin intermediul tehnologiei. Și, practic, a scris multă poezie, dar, iată, a scris și proză și, practic, a plonjat în viața lui Brâncuș, în opera lui, alături de tatăl meu. Și deci, cred că, pur și simplu, aș vrea să îi întreb pe autor de ce au vrut să scrie această carte și am înțeles, pentru că am vorbit cu ei azi de dimineață la telefon, înainte de eveniment, că vor citi câteva pasaje din carte și asta cred că va fi modul cel mai interesant de a descoperi cartea. Aș avea o completare mică. Mi-a mai tras și eu sufletul, mi-a mai venit și mintea la cap. Mulțumesc, doamne ambasador, care este în această seară alături de noi. De asemenea, doamnelor de la Institutul Cultural Rămân din Musel, doamne Lidia Marin și doamne Aliana Tutăreanu, vouă tuturor prieteni care ne cunoaștem acum sau ne vom cunoaște. Și am să rog înainte pe doamna ambasador să ne spună câteva cuvinte, așa și părinții care vom putea să